pe aia, nu. Să nu rup seama. Păi da, te trage. Noi de aici nu plecăm acasă. Hai, Michael, hai să mergem. Unde? Nu mai trage pe aia, Daniele, cu rup. Daniel, nu, băi, nu trage pe aia cu rup, băi, dacă... Ia, oh, ese Mihai, Nu te grădare, mă,